Ziua de ieri părea că a decis soarta cuplului Iaron-Alexandra. Cum vrei să procedăm? Trebuie să punem punct. Am înțeles. Însă ceea ce mintea înțelege, sufletul refuză să accepte. Doamne, nu cred. De ce dacă nu te iubești, de ce nu te întorci înapoi la ei? Loc să-i duc astea. Asta este. Ai vrut să nu-l mai chinui? Nu, el a observat că nu... Nu e ok, ci m-am zis, da, nu are rost să lungim. Mulțumesc. Ce ai făcut? Am pus-o. Si. Si. Si, puiule. Ai cum îți sperii. Si, am terminat relația. Ești sigură de decizia pe care ai luat-o? Da. Știu că e dureros acum, nu? Știu. Este pentru că nu am negat niciodată faptul că simt ceva pentru el. Da. Înțeles cum sentimentele. Chiar dacă era cum spune că unde sunt sentimentele, nu e așa, sunt. Eu nu înțeleg o chestie. Atât timp cât ai sentimente, cum poți să ți le oprești? Din greșelile mele din trecut am învățat că nu trebuie să mai las totul să fac cu inima. Eu am fost călcat în picioare de fosta relație. Eu nu mai vreau să ajung în halul ăsta să depind de cineva, să ajung la pământ, pur și simplu, și să fiu ridicat numai cu ajutor și cu pastile. Nu mai vreau. Dar inimii nu-i poți dicta atât de ușor ce să facă. O oră mai târziu, cei doi se întâlneau din nou pe terasă. Draga mea, Alexandra, nu vreau situația asta. Nu pot să plâng în interiorul meu suficient. Ți-am spus că mi-a ridicat băriera plânsului. Mă doare să te văd așa, cu toate că nu se vede în momentul de față. Mi se rupe sufletul și inima. Nu vreau să ajung la stadiul în care am fost, să îmi blochez fiecare sentiment. Mi le-ai deschis, Alexandra, pe toate. Mi-ai deschis toate orizonturile de iubire. Cel mai mic strop de iubire din mine mi l-ai deschis. Nu a făcut nimeni asta în 2 ani de zile. Ce te-a făcut să reacționezi așa atunci? Cum ți-am spus, adineauri. Probabil după 2 ani de zile să nu simți nimic. Numai eu știu și bunul Dumnezeu care mi-e deasupra și l-am dat deoparte și regret nespus de rău că doar El m-a ajutat în situația asta și mă ajută în continuare. Să pot să mă stăpânesc. Numai El știe să ceapă să te ia plânsul la volan când dormi, când vrei să mergi la sală dintr-o dată, tocmai pentru că am avut blocaj. Probabil de asta. Am destinat prost lucrurile și nu am știut cum să fac față. Și iubesc într-un mod care n-am mai bine niciodată. Și și eu te las. Te iubesc, Alexandra. Și eu. Uite-te în ochi. Chiar te iubesc. Hei. Mânc cu ciochii tăi de broșcuce. Nu începe și tu. Mânc cu
cu ochii tăi, mâncă cu ochii tăi să-ți mâncă, no, să-ți mănâncă tot cu ochii tăi, micuț de Bela, e adorabil și atrăgător și scump. Micuța, nu de Bela, nu de Bela, n-a bine atunci, lăcuța mea frumoasă și atletă care ești tu și sar peste orice problemă, lăcuța mea, lăcuța mea, care are picioare de antilop, lăcuța mea. Era curios să văd cum sună de la tine. Asta când am mușcat tare, mai lasă-te. Și din joacă renasc uneori sentimente și apropieri negate. Însă de acasă veneau iarăși scrisori. Hei, Ale. Ești ok? Hai să... Vrei să te las? Nu, hai să discutăm. Vreau să le respect și decizia alor mei și a familiei, că e de la întreaga familie. Și... este un sfat pe care îl simt și eu și chiar vreau să-l luăm împreună. Citește-mi scrisoarea, dacă vrei. E confidențial, dar dacă vrei să o citesc, ce o citesc. A început o relație de iubire în pripă și noi cei din familie am văzut mai bine spre ce se îndreptau lucrurile. De câteva zile au ieșit la iveală părțile negative ale partenerului tău. Gelozie, posesivitate și o ușoară instabilitate emoțională. Părea genul de băiat care tot timpul își calculează vorbele pentru a da bine la camere și dând impresia că a rămas blocat în trecut. Sfatul familiei este să-ți dai timp, să iei o pauză de la relația formată cu Aron și să analizezi bine punctele și motivul pentru care ați ajuns acolo. Și acum vreau să o luăm mai ușor și să observăm situația din exterior, fără etichete, fără... Păi etichete înseamnă că nu poți să te săruți, să te îmbrățișezi, să stau lângă tine, nu? Fără etichete înseamnă că ceea ce am discutat afară e nul. Da, este o distanțare pe care vreau să o iau. E clar că e dificil pentru voi să puneți punct relației, dar să și mergeți mai departe. Adică, oricum am privit lucrurile, pare destul de complicat. Pentru că probabil că s-au născut și ceva sentimente. Da, nu am negat lucrul ăsta, am spus-o, oricine m-a întrebat, am spus, eu nu pot să neg și să regret pasul pe care l-am făcut sau sentimentele care au fost. Și cu toate astea te-ai pierdut la un moment dat din nou în brațele lui Aron. Adică... Da, într-adevăr am avut un moment de slăbiciune pentru că sentimentele sunt acolo, dar am mai discutat și după aseară și astăzi și am pus punct. Știți ce am constatat eu? Că în ultima vreme voi v-ați pierdut în niște discuții din astea extrem de sterile și foarte... care practic nu duc nicăieri. Și ați uitat să fiți îndrăgostiți. Da, și ați văzut că în momentul în care v-ați rupt de toată realitatea și ați dat-o în drăgălășenie, ca să zic așa, v-ați lăsat purtați de val. Da, ceea ce mă deranjează e că în momentul în care prima oară eu i-am cerut puțin spațiu și libertate, el a început să-mi spună, dar mai suntem într-o relație, mai ești iubita mea, are nevoie de etichetele astea pe care... Nu, e adevărat, Alexandra, dar etichetele astea, într-un moment în care simți că îți fuge pământul de sub picioare, te ajută să te echilibrezi. Și acum eu nu spun că cum ai procedat tu este rău sau bine, sau cum a procedat el este rău sau bine. Fiecare procedează cum consideră. Doar că e foarte greu când simți că îți fuge pământul de sub picioare și cred că e și cazul tău până la urmă. Da. Adică nu e tocmai ușor de gestionat o situație de genul ăsta și când nu găsești... Nu a fost ușor, da. Dar consider că am făcut alegerea cea mai bună pentru mine.
până la urmă, Aron a venit aici însoțit de bunica și pentru bunica, ținând cont și de vârstă și de experiența de viață și de tot ce vreți voi, nu e ușor să încaseze așa sentiment după sentiment, pentru că până la urmă despre asta este vorba. Hai să vedem care sunt trăirile doamnei Elena de aici din casă. În urma situației incerte dintre Aron și Alexandra, bunica Elena încearcă să găsească vinovații pentru această stare de fapt. N-are rost să-l chinuiți. Chiar nu are rost să-l chinuiți. Dar o luați, nu știu, o luați așa, prea... Ți-am spus ca să... că uite. Da, dar asta a văzut lumea, eu n-am văzut. Și dacă Aron nu începea la petrecere, atunci nu mai vedea nimeni nicio privire și nicio... Ba... Ce, dinainte? Eu am stat aici... Și voi vă făcea semne acolo, ea era lângă mine și tu erai la ușă și Alexandra. Mamă, am niște ani. Eu vă cred, dar eu v-am spus, dacă nu începea Aron atunci cu chestia aia, care oricum eu n-am înțeles-o, cu cum a ridicat nu știu cine la dans și că... Da, să fii fericit, sănătos, asta e. În viață pierzi, câștigi. Adică eu nu vreau nici să dau explicația așa, Iura, nu, dar nici să, trebuie, gata. Dar nici să fie, nu știu, nu. Să rămână o situație care nu e așa. Ba, e așa, dar nu e așa cum trebuie. Azi așa, pe ce, să joacă cu sentimentele lui, azi într-un fel... Da, spuneți ei asta, nu spuneți nu, ei. N-am ce. Bă, ce treabă, eu am avut o relație aici, eu n-am văzut nicio, nu știu... Și cu toții, cu cine am vorbit, dacă nu făcea o chestie, nu se mai vedea nimic, nici o privire și nici o... A, lasă așa. Poți n-are rost să mai... Eu n-am văzut nicio privire de la nimeni. În timp ce Aron și Alexandra sufereau pe fronturi diferite, bunica Elena nu crede în afirmațiile lui Cosmin și își menține argumentele. Îmi spui tu mie în față. El. Du-te, mă, de aici. Dacă a ta o plecat sâmbătă noaptea, deja ți-ai găsit alta. Sau era deja programat. Și atunci, Robert, ce-i? Sunt alții care au copii, au... Se despart. Au familie, trec prin divorț. Nu de lume. E o experiență. Fete vor mai veni în casă, mai sunt, poate sunt fete în casă. El își pune frână singur. Îmi pare rău că spun asta, dar... Nu mai e nimic de discutat. Gândește dacă... la cald, el trebuie să o ia la rece, l-a învățat, dar... Dacă va fi eliminat, asta el e... El merită mult, e un băiat deosebit, credeți-mă, care... deosebit. Se pare că cineva își bate joc de sufletul lui. Da, dar asta l-a vizat pe el direct, el trebuia să știe de la început cum trebuie să facă. Nu vreau să mă bag, că n-am fost de la început, dar... Da, mă, dar că a avut o ieșire, că când i-am pronunțat numele ei, el... O sărit în sus, parcă luat, așa cum dai foc la un chibrit. Da. Și sâmbătă, ți-am spus, în gală, ori s-o văzut, o arătat secvența aia și după aia, cum se caută, că-i spuse lui, cum vă căutați cu privirea unul pe altul. Ce-o proastă? Poate el nu vede că e prea îndrăgostit, dar eu am văzut tot. Nu, dragă, nu merită așa ceva. Nu merită, lasă-o... Fie fericită, să fie cum vrea ea. Dar așa va face cu toți bărbații, pentru că îi fug ochii ca la sticlete, ca la viezure. Ei, așa nu, va face. Nu vă mai lăsați și pe ea acum, că... Ea câți ani are? 22, cred că. 20, da, 22 și el face acum 23 în martie. Na, poate căuta altceva, poate... Da. Știu. Nu vă mai dați părere, vă băgați în certuri aiurea după aia și n-are rost. Nu mai mă bag, eu cu ea nu mai am ce să mă cert. Sau cu părinții ei, n-am ce. Ei, nu, da, așa zic, că poate să-i vezi punct? Pe acest cam. Păi da, eu nu i-am spus, de sâmbătă, nu, nici nu trebuia să mai ajungem. Unde am ajuns? Nu trebuia să mai ajungem. De sâmbătă trebuia, punct și gata. Dar nu te juca. Deci problema aia e joc. Să-i spună ea. Acum jumătate de oră, trei sfert de oră, au spus că sunt cuplu și peste ne jucăm de a șoarecele cu pisica. Dacă merge?
Te joci? Dacă vă... păi dacă... Da, dacă merge. Eu asta nu suport omul. Nu, dacă nu e suport. Loc... Dacă merge și are de unde, trage, știi că trage unul. Normal. Dar credeți-mă că din experiență înveți și asta te fac mai maturi. Da. Eu asta încerc să-i spun. Da, da, el o mi-a avut și aceeași poveste. Din cauza că este prea bun. Da, da, ai, eu ai. I-am spus. Ai, din cauza ai. Asta. Da. Reține-te, nu, nu da totul pe față, nu da totul pe tavă. Eu am încredere în Dumnezeu că o să-ți găsească o femeie după el. Merită, e un băiat frumos, poftim. E un băiat frumos, nu e, nu e cu minte, poate, e credincios. Și crede-mă că Dumnezeu nu doarme. Dar răbdarea este o calitate, iar eu am învățat să am răbdare. Uite că el n-are. Vor mai veni fete în casă, cum au intrat și băieți. Și poate va fi una pe... Dar poate există o fată în casă și el nu a văzut-o. Doamna Elena, niciodată, nu spune niciodată. De unde să știți, de unde sare iepurile? Nu e ușor, că sunt sentimente, mi-mi dau seama. Aici în casă nu e. Că va veni, poate. Mă gândeam că vine, dar... E o fată deosebită, să știți. O fi, dar nu pentru el. Bunica, din discuțiile pe care le-ați avut, pare că dumneavoastră v-ați dat seama dinainte de petrecere că între Alexandra și Cosmin s-ar petrece ceva necurat. Nu, nu înainte de petrecere. Pe asta a spus, sâmbătă înainte de gală sau sâmbătă în timpul galei? Nu, nu, după gală, după ce s-o despărțit de Alexandra. De Andreea. De Andreea. Andreea. De Andreea eram despărțit de miercuri, nu de sâmbătă. Nu, dar v-ați luat la revedere, Cosmin. Și ați plâns și, na, că a fost și la și după aceea, ce ați văzut? Că nu... Prin privirea lor. Ei poate nu au observat, dar eu urmăream cu privirea de aici după scară. Adică poate privirile lor au fost inconștiente. Da, nu știu dacă inconștiente, nu știu. Dar se interceptau. În primul rând vreau să... clarific situația, am clarificat-o astăzi și cu el, nimeni nu își bate joc de sufletul nimănui. Vreau să fie clar că relația s-a încheiat și am pus punct din motivele pe care le-am discutat cu el și pe care nu le accept, nu din cauza că s-a îndreptat Cosmin spre mine sau au existat altceva. Și chiar cu mâna pe inimă o spun, înainte să deschidă subiectul, cine l-a deschis în casa băieților, că ar exista privire între mine și Cosmin, nici nu mi-a trecut prin cap. Dar poate că nu v-ați dat seama și că subconștientul vostru a lucrat într-un fel sau altul. Da, probabil. Deși bunica acum un pic cârcotaș a zis că îți fug ochii ca sticletele. Da, fug ochii după toți băieți din casă. Asta e, asta sunt. Îmi pare rău. Așa au făcut și cu Aron. Adică ce? Tot, eu nu știam ce face. Totuși întorcea privirea în spate, că atunci nu se cunoscuseră.